Amin. Binecuvântat să fie Dumnezeul nostru sfânt. Dragii mei, am stat acasă 2 săptămâni și chiar dacă, spun, chiar dacă ne-am rugat acasă, să știți că nu poți înlocui cu părtășia, pentru că este scris aici, dragii mei. Cei ce sunt în Hristos iubesc părtășia cu Domnul, iubesc părtășia cu frații, cu surorile, cu copiii, care de multe ori poate fac o gălăgie, dar vedeți dumneavoastră, fără ei, cum ar fi biserica? Am fost și în alte biserici unde nu sunt copii, unde nu sunt tineri, sau poate sunt puțin. Să știți că nu e la fel. Nu e la fel, vedeți? Din acei copii, Dumnezeu alege oameni pentru mântuire, ca și noi. Dumnezeu face o armată. Dacă noi suntem în adunare, adunați în părtășie, suntem împreună o armată pentru Domnul Iisus Hristos. Vedeți? Împreună cu noi la părtășie sunt prietenii noștri Dani și Marius. Și Dumnezeu să-i binecuvânteze. Amin. Dumnezeu să-i cereze inima și noi nu-L forțăm pe ei ca să-i pocăiască. Noi vrem să fim pentru ei o lumină. Așa precum pe și pentru noi cineva a fost o lumină. Mi-aduc aminte de bunicii mei când veneau pe la mine. Scopul lor când veneau la noi era dumă la adunare. Deși i-am adus de multe ori. Ei ziceau, tu ne ducă nu și să ajungem acasă, vin și eu cu ei, dragii mei. Și vedeți, așa sunt filipat în inima aia Dumnezeu. Apoi colegii mei de școală. Colegii mei de școală, mulți din clasă, de la clasele 1, au fost pocăiți, dragii mei, și spunea ce se întâmplă la adunare și am început să vin la adunare. Așa și pentru cei din jurul nostru. Noi trebuie să vestim pe Dumnezeu, să le spunem de El. Și pentru acest lucru, Dumnezeu să ne ajute să trăim frumos ca în timpul zilei. Să nu ne îngrijorăm, dragii mei, așa cum se citea, de ziua de mâine, pentru că Dumnezeu, dacă noi suntem lângă El, El ne-a promis că va fi cu noi și noi. El știe de ce ai nevoie. Dumnezeu știa nevoia mea de a mă căsători, dragii mei, și dacă la un moment dat eu nu mai vedeam ieșire și ziceam, Doamne, eu sunt țigan și nu găsesc în adunare. Nu găsesc. Și vedeți dumneavoastră, statura mea socială unde am crescut, tineri, școala, m-au făcut să nu am aceleași obiceiuri ca romii. Dar iubesc, dragii mei, iubesc, pentru că până la urmă sunt sângele meu. Dar vedeți, Dumnezeu a îngăduit să mă schimbe. Dumnezeu s-a atins de familia mea. Dumnezeu s-a atins de noi, de toți. Dumnezeu vrea să fie lumină pentru El. Am început să vin la adunare. Și mă îngrijoram pentru soție și Dumnezeu mi-a promis că va lucra. Și vreau să vă spun că atunci când Dumnezeu mi-a vorbit despre Simona, ea încă nu era întoarsă la Dumnezeu că va fi soția mea. M-am dus la un frate slujitor, care a descoperit și mi-a spus în felul următor, Costel, mi-a dat Dumnezeu pe soția ta, mai trebuie să aștepți. Mai trebuie să aștepți, să ai răbdare. Era toată în negru, ce nu-i întoarsă la Domnul. Dumnezeu o va curăți și apoi ce o va da. Și am întrebat despre acel an, era întoarsă, zice nu, după ce m-am întors. Vedeți, până și firul nostru din păr, de păr, spune Scriptura că ne este numărat. Și Dumnezeu ține cont de noi, dragii mei. Dumnezeu știe că n-ai bani de facturi. S-a scumpit gazul, s-a scumpit curentul. Dar mâna lui Dumnezeu nu e mică, dragul meu. Dumnezeu are mână mai mare ca a noastră. Prima dată văd partea, să-mi fac partea și apoi Dumnezeu bazat pe cuvânt. Vă spun din toată inima, nu te lasă. El nu întârzie. Nu știu ce trebuie pentru mărturisire. Mă duc pe ceea ce dă Dumnezeu. Era să rămân fără casă împreună cu părinții mei și mai aveam 24 de ore până să ieșim din casă. Apoi, a doua zi, venea executorul judecătorului să-mi scoată afară din casă și aveam nevoie de o sumă de bani. Destul de mare pentru acea vreme. Aveam vreo 16 ani atunci, 17 ani. M-am pus pe genunchi și am spus, Doamne, dacă Tu dai părinților mei banii să plătească ca să rămân în casă, eu mă pocăiesc. În acea seară a venit cineva la noi. O spus, vă dau această sumă de bani de care aveți nevoie, dar îmi dați partea de pe grădină. Fără niciun lac, fără nimic pe încredere, eu dau banii a doua zi, am mers la bancă împreună cu părinții și ei au plătit și a rămas acolo. Dar eu nu m-am ținut de promisiune. Dar vedeți, Dumnezeu nu te ascultă, Dumnezeu nu te uită, Dumnezeu are în vedere. Apoi am plecat în armată și acolo am înșurat pe Dumnezeu, deși Dumnezeu îmi cunoștea inima. I-am promis, Doamne, dacă mă duci înapoi acasă de aici la securitate, eu mă pocăiesc. După câteva luni de zile, fără să dau bani la nimeni, să le dea bani grei ca să ajung în Timișoara,
Într-o dimineață, pe platou, am auzit un nume, Drăghici Costete, dășa Timișoara. I-am promis că mă pocăiesc, dragii mei. Nu m-am pocăit. Apoi, a trebuit să ajung în spital să-mi văd moartea cu ochii. Și acolo, la anestezist, mi-a spus, Costel, poate vrei să te rogi, e o operație destul de grea, e la cap până la urmă. M-a lăsat singur și m-a rugat. M-a rugat și am spus, Doamne, dacă scap de aici, pocăiește-mă Tu, ajută-mă Tu să mă pocăiesc. Și iată, dragii mei, că sunt în adunare. Dumnezeu nu te lasă! Dumnezeu are milă de noi! Haideți, ridicați în picioare să ne rugăm pentru aceste lucruri care au amintit, pentru a fi lumină, pentru a fi îndrumător bun, pentru cei din jurul nostru să vină la Hristos, să ne dea Dumnezeu acea putere, că spunea Dumnezeu prin Duhul Sfânt și spunea că după ce veți primi această putere, îmi veți fi martor! Îmi veți fi martor! Ce înseamnă martor? Ați fost la proces odată? Ați fost? Te întreabă cineva, e așa sau nu e așa? Și martorul spune, da sau nu? Și acum, te întreabă Dani, Hristos în adunare? Aleluia. Tu trebuie să-ți spui, da, în adunare! Slăviți să fie numele Domnului! Aleluia. Pentru acest lucru să ne rugăm, căci Dumnezeu lucrează! Amin! Amin.